Bună seara, stimați telespectatori ai Televiziunii Române, la mulți ani, la mulți ani, nu doar pentru sărbătorile ce au trecut, ci și pentru sărbătoarea mare a zilei de astăzi, botezul Mântuitorului nostru Iisus Hristos și arătarea sa la apa Iordanului. Suntem, într-un fel sau altul, împreună prăznuiți și înainte împreună prăznuitori la apa Iordanului, pentru că se prăznuiește o omenire nouă, scoasă de acolo, din furia apei, spre limpezire și liniștea împărăției lui Dumnezeu. Strașnic eveniment acesta, pe care cred că nici dacă am scrie o viață întreagă teologii și dacă am vorbi o viață întreagă împreună, n-am putea să-i epuizăm sensul extrem de adânci. Ce frumos zice cuvântul acesta al limonarului: odată cu botezul Domnului, prăznim astăzi, fraților, și sărbătoarea propriului nostru botez, al fiecăruia dintre noi. Eram niște prunci neștiutori când am primit Sfântul Botez. Să înțelegem acum, când suntem mari, ceea ce atunci nu puteam înțelege, și să primim, printr-o alegere liberă, drumul credinței pe care încă din prucie Biserica l-a deschis înaintea libertății noastre. De fapt, botezul la Iordan asta înseamnă: darul cel mare al libertății, al pocăirii păcatelor și al spălărilor în apa Iordanului, preînchipuind în chip tainic și duhovnicesc și bucuros propriul nostru botez prin moarte și înviere înaintea împărăției lui Dumnezeu. Sigur că astăzi Biserica a prăznuit în chip special, cu o liturghie frumoasă și cu o slujbă minunată, sfințind apele și dăruindu-le pentru fiecare dintre noi. Să le spunem, nu-i vorba de ape pentru botez, cum o facem în colinvitra botezului, ci sunt ape de sfințire a lumii întregi, de dăruire lumii întregi a Duhului acestea prăznuitor de împărăția lui Dumnezeu. Sigur că s-au stropit pereții caselor, icoanele, noi gustăm din apa aceasta, pentru că cosmosul întreg primește, de fapt, prin botezul de la Iordan al Domnului Hristos, o nouă stare. Starea în care se va împlini în înviere. Mâine este o nouă zi.